Iubi pe când vrei. Iubi este totul foarte puternic. Era goală sau plumbul? Acele au rămas acolo. Goale. Am mâncat băiatul, s-a săturat. Eu am stat de lemn tănaș. Tot ok la Mamă, mașină? ce liniște! Băi, am voie să le spun copiilor mei cum a scăpat un Nil de 4 metri, de 540 Sau de poate kg. 6 de Ei, Avea ei, 200 numai să lăsați de în kg. carci. Ei, așa se întâmplă, știi? Câteodată orice companie, mare, mică, când ăla vine, bă, zice, eu pot. Și vii, zice, Bă, tu ai lumina acolo. băi, dar stai, mă, fac eu, du-te tu deoparte. Asta Ia spun, stinge fac lumina la o asta. parte, gata. De-aia trebuie. I fucked it up, Telian. Exact, asta spun. It was Păi, dar eu all- ce zic? It was all me. Ei, vezi? Nu m-ați lăsat și vă scoteam monstru. Da, acum Te-a stai. solicitat toată Asta lumea ca este. să devii Vă erou scoteam monstru. N-ați și vrut, te-ai dus era acolo. Ați vrut? Da, ăsta ați vrut. Nu, ați vrut voi L-am- să fiți l-am deasupra văzut. Și uite, L-am văzut, a fost almost there. gata. Eu, Ați văzut, eu, voi ați gata, văzut, mă retrag Telian, erou. Telian, tu ai Erou, văzut, neerou. Telian, tu ai văzut ce pește mare putea să prind? Da, băi, i-am văzut capul. Și un pic de gât. Era un monstru. Era mare. Păi, asta spun. L-am Deci, pierdut. deci Da. nu numai capul, i-am văzut și un pic de gât. Povesti. Pește, nu e cât bă, lasă-mă în Băi, pace. stați un pic. Dacă mi-ați dat o parte, că așa se întâmplă oricând. Deci ăla din da la o parte se uită. Vede mai bine ca ăia care... Noi suntem... îl luăm. Noi suntem pescari. Deci, Noi suntem ăsta, pescari. ăla care l-ați dat o parte, am văzut, m-am uitat. Sunt o mână de papagali. Băi, Nu deci sunt- aveți șansă. Și totuși am Nu avut... sunt Uite, mulți pești deci ca ăștia am în avut lac. cum să spun, compătimire pentru voi și am zis, băi, au o șansă băieții. Și așa nu mâncăm noi il. Și când l-am văzut,